Să vedem și cum reacționează senzorii de parcare la efectuarea unor manevre mai. Iată. Și cei din spate acum? Un scurt moment pentru sponsorul nostru AGCO Maxim. O să vă prezint un obiect foarte interesant. Mărturisesc că dețin și eu așa ceva. E adevărat că în varianta ceva mai simplă. Este vorba despre un Swiss Tool Spirit Plus, un multifuncțional. E greu de explicat foarte rapid ce știe să facă, dar o să încerc. Un patent, o diversitate de cuțite, șurubelnițe, nici nu știu exact ce fac toate chestiile din el. Un fierăstrău foarte agresiv. Ce mai avem aici? Renumita foarfecă Victorinox, șurubelniță cruce, desfăcător de conserve, altă șurubelniță dreaptă, pânză de bonfire. Ăsta ar fi rapid patentul cu accesorii. Printre accesorii mai avem o cheie de tip clichet cu niște biți. Cheia funcționează așa cum se observă și pe stânga și pe dreapta, deci și desface și strânge. Este un accesoriu extraordinar de util într-o casă. În plus, mai avem posibilitatea de a folosi fie o microșurubelniță care se găsește înfiletat aici, în acest tirbușon, fie pur și simplu să folosim tirbușonul prin introducerea în acest, mă rog, cel puțin teoretic. Sper să nimeresc eu să... Iată. Și în acest moment a devenit un excelent desfăcător de dopuri, de sticlă, bineînțeles. Nu este un obiect foarte ieftin, însă garantat că ține o viață, teaca este din piele, ține toate aceste accesorii în interior. Se poate prinde și la curea. Mai multe detalii pe www.agcomaxim.eu. Zero 100 cu Vito, toată electronica on. În drive, pur și simplu o să apăs pedala de accelerație. Găsesc că pentru un astfel de vehicul e o dinamică foarte bună, foarte corectă. Adică nu am avut probleme în a face depășiri sau alte chestiuni. Nici măcar nu am fost nevoit să folosesc modul manual. Probabil că în majoritatea timpului modul manual va fi folosit în anumite situații speciale. De exemplu iarna sau pentru a controla mai bine urcarea și coborârea unor pante. Altfel, în conducerea, în rutina zilnică, mie modul drive mi se pare arhi suficient. Iată turațiile. Folosesc modul manual al cutiei de viteze automate. Treapta a treia la aproximativ 80 de km pe oră
Avem circa 2700 rotații pe minut. Treapta a patra, tot la 80 de km pe oră, avem fix 2000 de rotații pe minut. Și treapta a cincea, nu ne este arătat, ne scrie drive. În momentul în care se schimbă în treapta a cincea, se intră automat în modul D al afișajului. Deci în treapta a cincea, aproximativ 1600 de rotații pe minut la 80 de km pe oră. Treapta a patra, la 100 de km pe oră, avem aproximativ 2600 rotații pe minut. În timp ce în modul drive, la 100 de km pe oră, avem aproximativ 2100-2200 rotații pe minut. La 130 de km pe oră, în treapta a patra, avem aproximativ 3350-3400 rotații pe minut, iar în modul drive, aproximativ 2700-2800 rotații pe minut. Nu-mi dau seama foarte exact, nu pot citi turometrul dintr-o privire, pentru că are gradațiile destul de ciudat amplasate. În orice caz, așa cum probabil se observă, zgomot moderat, atât la vânt cât și din partea motorului. Eu zic că se poate călători foarte confortabil, neașteptat de confortabil, dacă stăm să ne gândim că totuși e un vehicul până la urmă cu caracter destul de pronunțat utilitar. Sistemul cruise control este de tipul direct pe vitezometru, deci folosim indicațiile pe care le avem pe vitezometru și se folosește această manetă pentru a crește sau a scădea viteza. Din ce am observat, viteza la care poți rula extrem de confortabil e undeva în jurul la 110 km pe oră. Mă refer la confort la nivelul de zgomot. Adică la 110 km pe oră ai impresia că ești într-un autoturism, atât de confortabil este zgomotul interior. Probabil că vă dați seama și de pe filmare cum se aude. La 130 de km pe oră e puțin mai mare zgomotul și se simte, cel puțin la locurile din față. Din păcate nu am cum să stau și în spate în același timp ca să-mi dau seama cum se aude. Bănuiesc că în spate nivelul de zgomot este mult mai redus. Să ne ocupăm acum puțin și de partea de performanță. O să facem o accelerație de la 70 la 140 de km pe oră aproximativ, în așa fel încât să ne dăm seama exact cum răspunde vehiculul. O să o las în drive, voi încetini, mașina probabil că va schimba două trepte chiar în momentul în care accelerez. Deci ne stabilizăm la 70 de km pe oră, aproximativ 1500 de rotații pe minut și accelerăm la podea.
s-a văzut o dinamică foarte bună, zic eu. Neașteptat de bună pentru un vehicul totuși cu dimensiuni destul de mari și cu o aerodinamică care nu poate să fie extraordinară, în ciuda faptului că în această clasă din care face parte Vito are o aerodinamică într-adevăr competitivă și se vede numai când te uiți la vehicul, îți dai seama cât de bine a fost studiat aerodinamic, dar indiferent cât de bine ar fi studiat, totuși suprafața frontală fiind destul de mare, aproape că e ca un mini autobuz, nu? Când te uiți la el, ai impresia că e un mic autobuz, păstrând proporțiile. Deci ne dăm seama că suprafața frontală este mare și ca atare, oricât de mult ai îndulci caroseria și oricât de mult ai aranja-o aerodinamic, totuși va rămâne cu un coeficient aerodinamic destul de ridicat. Finețea aerodinamică se vede și din faptul că la 90-100 de km pe oră nu avem niciun fel de zgomote la vânt. Eu nu le simt, se aude doar motorul foarte puțin. Așadar, e clar că mașina a fost proiectată cu atenție în tunelul aerodinamic. Și de altfel o contribuție clară la consumul de combustibil o reprezintă performanța aerodinamică, așa cum observați probabil pe display-ul computerului de bord. În momentul de față avem un consum mediu undeva la 9,3 litri la 100 de kilometri. Eu zic că e foarte bun pentru genul acesta de vehicul. Mă așteptam să fie undeva la 10,5-12 litri la 100 de kilometri real, deci nu mă iau după consumul dat în fișa tehnică al mașinii, ci în practică. Și iată că în practică, așa cum se observă, în acest moment a scăzut la 9,2. Deci dacă mergi cu mașina economic, fără a depăși viteza de autostradă, deci fără a sări de 130 de km pe oră, recomandabil ar fi chiar sub această viteză, adică undeva 110-115 km pe oră, poți obține o medie foarte bună a consumului. Și aici nu mă refer numai la extraurban, pentru că noi această medie pe care o avem pe bord s-a obținut și după un parcurs destul de intens în oraș. Așadar, un consum excelent pentru Vito. A venit timpul să tragem o concluzie rapidă despre acest model Mercedes-Benz Vito. Pentru că foarte multă lume s-a plâns că vorbesc mult, o să vorbesc mai puțin. Așa că o să încerc să fac rapid plusuri și minusuri. La partea de plusuri, îmi place cum arată mașina, îmi place cum se manevrează, excepțional. Se manevrează fără nicio ezitare, o spun, ca un autoturism sau mai bine în unele cazuri. Adică are o rază de bracaj incredibilă pentru cât de mare este mașina. Are acea caracteristică pe care numai la autocare o mai regăsești. În momentul în care virezi maxim stânga sau maxim dreapta, roțile se duc foarte mult în așa fel încât să-ți permită să faci manevre de parcare foarte dificile. Îmi place motorul. Îmi place cum se comportă, are o dinamică bună. În plus am obținut un consum incredibil. Consumul mediu la finalul testului, pe care o să-l iau ca valoare absolută, este 7,1 litri la 100 de kilometri. Fabulos pentru un astfel de autovehicul. Eu nu pot să-mi imaginez cum. Deci am mers cu ea absolut normal, nu am mers la economie. Și consumul a fost 7,1. Plecasem la un moment dat cu un consum undeva în jur de 9 și eram chiar, zic, ia uite, bă, consumă ceva. Nu. Finalul de test, 7,1 litri la 100 de kilometri, este și pe bord acum. Îmi place cutia automată. Schimbă destul de rapid, nu face schimbări în plus. Adică știe exact când vrei și ce vrei. Sigur că în varianta cu cutie manuală cu 6 rapoarte, probabil că performanțele de consum ar fi putut fi mai bune.
În orice caz, tehnologia Blue Efficiency își spune cuvântul și mașina, deci m-a lăsat mască la partea de consum. În plus, îmi place cum se conduce, adică nu ai zgomote în interior, nici din partea bordului, nu ai zgomote de rulare, nici pe drumuri mai proaste, nu face zgomote neplăcute. E clar făcută foarte ok. Am apreciat iarăși modularitatea interiorului. Sper să se poată vedea pe filme. Posibilitățile sunt nelimitate în ceea ce privește cel puțin cele 6 scaune din spate. Pot fi modulate individual sau în pereche, pentru că sunt practic asimetric făcute, adică este cât un scaun individual pe fiecare rând din mijloc și din spate și câte două scaune lipite, dar cu posibilitatea de a se plia individual. Avem iarăși posibilitatea de înclinare a spătarelor în mai multe poziții, deci opțiuni de confort. Spații nenumărate de depozitare pentru sticle, scrumiere, diverse accesorii, cârlige, iluminare, climatizare automată pentru pasageri. Adică nu este doar șoferul privilegiat că se află, eu știu, la un bord de Mercedes, ci și pasagerii. Deci toate astea le înscriu la plusuri fără discuție pentru acest model. În plus, avem tracțiune spate, care mai ales atunci când mașina va fi încărcată cu pasageri își va spune cuvântul, menținând totuși o dinamică bună în ciuda unei puteri relativ modeste. 136 de cai nu este o putere foarte mare. Sigur, există și opțiuni superioare, puteți opta pentru alte motoare mai puternice. Mă gândesc că la 136 de cai, totuși când în mașină ai 8 persoane și bagaje, se va simți efortul. Deci poate că ar fi fost de dorit o putere ceva mai mare. Însă cel puțin în varianta cu care am circulat noi, deci goală cu două persoane la bord, mașina a avut o dinamică excelentă și de asemenea o manevrabilitate excelentă. La partea negativă am câteva comentarii, nu foarte rele dacă vreți, dar există. Nu-mi place vizibilitatea către spate. În spate, când te uiți către lunetă, avem două tetiere care nu se pliază, tetierele de pe mijloc, și obturează în mod evident vizibilitatea, chiar dacă ai posibilitatea să vezi ceva printre cele 6 tetiere pe care le vezi în retrovizor, totuși nu este o vizibilitate suficientă și eu am suferit la acest capitol, așa că o cameră de mers înapoi, cel puțin la parcare, ar fi foarte utilă. Dar pe mine vizibilitatea către spate m-a deranjat în timp ce conduceam, nu în timp ce parcam. Deci asta ar fi una dintre probleme, dacă vreți, cu acest Vito. Nu-mi place vizibilitatea către spate. Un pic accesul la comenzile climatizării față mi se pare peste mână. Un alt aspect care poate să fie o problemă pentru multă lume este prețul. Nu este o mașină ieftină și e normal până la urmă, fiind un Mercedes-Benz, însă principalul competitor, nu o să-l numesc aici că îl știe toată lumea, are totuși o experiență mai mare în genul acesta de vehicule și ar fi interesant să reușim să punem mâna și pe concurența acestui Vito, ca să vedem cum stă în comparație directă cu Vito. Mie oricum mi s-a părut acest Vito o mașină de nota 9 fără discuție. Repet, minusurile nu sunt foarte multe, sunt mărunte. Unul dintre ele mi l-am amintit chiar acum, cred că am mai spus ceva pe parcursul filmărilor, parasolarele
într-adevăr sunt ineficiente, adică am avut ocazia să merg pe înserat când soarele apunea și îmi bătea direct în față, iar parasolarul era inutil, deci pur și simplu că era ridicat sau că era lăsat, parasolarul era absolut inutil, dintr-un motiv foarte simplu, este mic în dimensiuni, este îngust pentru genul acesta de vehicul. Deci până la urmă minusurile pe care le găsești conducând un Vito nu pot să fie decât pe partea de ergonomie. În rest nu am ce să vorbesc despre fiabilitate sau eu știu costuri de service, pentru că nu le cunosc foarte bine. Sunt pline forumurile despre povești, unele adevărate și altele neadevărate. În orice caz, am mai explicat și altă dată, în momentul în care conduci, de exemplu, un Vito, cum sunt eu acum, într-un Vito, ai tendința să vezi toate celelalte modele Vito de pe stradă sau am remarcat iarăși foarte multe modele Sprinter, care sigur sunt în altă clasă, însă ce am văzut? Am văzut și cunosc foarte mulți oameni care au Vito, adică Vito este o mașină căutată, mai ales la mâna a doua, nu știu câți oameni sau câte persoane individuale își pot permite neapărat să-și cumpere un Vito cum este acesta, bine echipat și cu jante de 17 și cu genul acesta de nebunit, dar cu siguranță sunt foarte mulți oameni care apreciază un Vito second hand și ca atare șoselele sunt pline la noi de Mercedes Vito, iar firmele de transport persoane, am văzut că Sprinter cel puțin împarte cota de piață cu foarte puțin competitori, deci sunt mașini foarte, foarte apreciate, iar concluzia mea finală și cu care închei este că m-am simțit excepțional cu acest Vito, l-am simțit ca pe un autoturism, nu ca un van sau cum vreți să-l numim de mari dimensiuni, este mare, m-a deranjat la parcări ca gabarit, nici nu sunt obișnuit foarte bine cu genul acesta de caroserie foarte mare, însă manevrabilitatea excesivă de care dă dovadă îl face imbatabil. Cred că nu cred că există o mașină concurentă care să aibă manevrabilitatea acestui Mercedes Vito. Ca atare îl recomand cu maximă căldură. Încercați, ce e bun costă pe măsură.